Declarația de la Iași era o declarație simbolică, pentru că toată lumea a intrat în campanie prezidențială, după cum se vede, începând cu ziua de 26 mai. Că unii o spun și o fac, alții nu o spun și o fac, e același lucru. În al doilea rând, am privit acea declarație ca un impuls pe care credem ca partid că suntem îndreptățiți să-l dăm partidelor din dreapta pentru a-și depăși inhibițiile și calculele mici și pentru a se gândi că orice formulă politică nu servește doar partidelor, ci ar trebui să servească expresiei politice ale unei țări întregi. Acestea sunt rațiunile pentru care la Iași am folosit acea expresie.